Bună, prieteni! Bine ați venit la o nouă aventură! Astăzi vom descoperi împreună 10 plaje superbe din Halkidiki, Grecia. Gândiți-vă la ape albastre ca turcoazul, nisip fin și soare cât cuprinde. Vom explora golfulețe ascunse, vom mânca bunătăți grecești și vom simți energia vieții de noapte. Fie că vreți aventură, relaxare sau pur și simplu să vă încărcați bateriile, Halkidiki are câte ceva pentru fiecare. Haideți să începem! Prima oprire, Kavourotripes, un loc sălbatic și frumos. Imaginați-vă ape turcoaz atât de limpezi că vezi fiecare pietricică de pe fund și stânci sculptate de natură ca într-un basm. Aici, timpul stă în loc. Vă puteți relaxa la soare pe nisip, puteți explora golfulețele ascunse sau puteți face snorkeling printre stânci. De la sălbăticia Kavourotripes, mergem la Sun Beach, o plajă elegantă și luxoasă. Aici, nisipul fin se întinde cât vezi cu ochii, iar apa cristalină te cheamă la baie. Sun Resort, chiar pe malul mării, oferă o experiență completă, de la restaurante cu mâncăruri delicioase, la locuri de relaxare și activități pentru toți. Pregătiți-vă de o explozie de culoare și energie la Orange Beach, numită și Portocali Beach. Aici, nisipul fin se îmbină cu apa turcoaz, creând un peisaj de vis. Dar Orange Beach e mai mult decât o plajă. E locul perfect pentru distracție, cu baruri pe plajă, muzică live și atmosferă vibrantă până noaptea târziu. Kalamitsi, o oază de relaxare pentru familii. Pentru o zi relaxantă cu cei dragi, Kalamitsi Beach e alegerea perfectă. Cu ape puțin adânci și sigure pentru copii, nisip fin și o atmosferă liniștită, Kalamitsi e o adevărată oază de relaxare. Puteți face un picnic pe plajă, puteți construi castele de nisip cu cei mici sau pur și simplu vă puteți relaxa la soare, ascultând valurile. Kalitea, ritmuri grecești sub clar de lună. Când apune soarele, Kalitea Beach se transformă într-un loc plin de distracție. Barurile de pe plajă prind viață, muzica începe să răsune, iar atmosfera devine electrizantă. De la muzică grecească la muzică internațională, Kalitea are câte ceva pentru fiecare. Pregătiți-vă de o noapte de distracție sub clar de lună. Vourvourou, o aventură pe insula Diaporos. Vourvourou, cu apele sale calme și limpezi ca cristalul, e locul ideal pentru sporturi nautice. Închiriați o barcă de la Thalassa Boat Rental și porniți într-o aventură de neuitat pe insula Diaporos. Descoperiți golfulețe ascunse, perfecte pentru o baie. Explorați lumea subacvatică bogată în pești și corali, sau pur și simplu bucurați-vă de o zi liniștită pe apă. Toroni Beach vă așteaptă cu o plajă lungă de nisip fin și ape turcoaz, perfecte pentru o baie răcoritoare. Dar Toroni e mai mult decât o plajă. Aici, istoria e prezentă la fiecare pas. Vizitați ruinele antice ale orașului Toroni și călătoriți înapoi în timp, imaginându-vă viața de acum mii de ani. Agios Ioannis, liniște și serenitate pe malul mării. Dacă vreți liniște și relaxare totală, Agios Ioannis e locul perfect. Aici veți găsi o plajă liniștită, cu nisip fin și ape albastre, care vă invită la o baie răcoritoare. Uitați de griji, relaxați-vă la soare, ascultați valurile și bucurați-vă de moment. Sitonia, diversitate și energie pe coasta de vest. Sitonia Beach, pe coasta de vest a peninsulei Sitonia, e o plajă diversă, cu câte ceva pentru fiecare. De la golfulețe ascunse, perfecte pentru intimitate, la zone animate, cu baruri pe plajă și sporturi nautice, Sitonia are de toate. Explorați plaja, descoperiți locurile care vă plac și creați-vă propria aventură. Lagomandra, relaxare la umbra pinilor. Ultima oprire a călătoriei noastre ne duce la Lagomandra Beach, o plajă specială, umbrită de pini. Aici vă puteți relaxa la umbra copacilor, citind o carte sau savurând o băutură rece. Seara, vă recomand să luați cina la o tavernă tradițională din apropiere, unde puteți gusta din bunătățile grecești. Ne revedem curând! Halkidiki! Dragii mei, călătoria noastră prin paradisul plajelor din Halkidiki a ajuns la final.
Sper că v-a plăcut să descoperiți alături de mine aceste locuri de vis și că v-am inspirat să le vizitați și voi. Nu uitați să dați like, subscribe și share dacă v-a plăcut acest video și să vă abonați pentru a nu pierde următoarele noastre aventuri. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă aștept cu drag și în călătoriile viitoare.